list boxer 5388 B00 Iuca PG list boxer B7 PG 737. O să facem un exercițiu simplu, da? În care să înțelegeți puțin de ce înseamnă a fi nevăzător. Ochelari negri și o tehnică foarte simplă de ghidaj. Eu o să fiu în fața dumneavoastră, o să vă ghidez. Dumneavoastră mă țineți deasupra cotului, degetul opozant. Distanța dintre noi este exact lungimea brațului. Ok, poftim ochelarii. Ce-ar fi dacă, măcar pentru câteva minute, am încercat să înțelegem o lume în care nuanțele fac diferența? O lume a sunetelor, a mirosurilor, a simțului tactil, a formelor bănuite și a luminii interioare. În România există peste 80.000 de oameni înscriși în Asociația Nevăzătorilor, dar numărul lor real este cu mult mai mare. Societatea le oferă puține șanse pentru a aduce o viață normală. Angajatorii îi ocolesc, iar autoritățile par uneori oarbe la problemele lor. Singurul liceu din regiunea Moldovei destinat persoanelor cu deficiențe de vedere se află la Târgu Frumos. Instituția a fost înființată în 1961, având inițial un număr de doar 10 elevi. Acum numărul lor a ajuns la 100. O vizită aici este o lecție despre victorie, înfrângere, prejudecăți, durere, lumină, acceptare, speranță, normalitate. Aș vrea să înțeleagă toată lumea că este vorba de o școală obișnuită în sensul curiculei, a examenelor naționale. Tot ce facem este că adaptăm mijloacele, materialele didactice în sprijinul înțelegerii a ceea ce predăm. Copiii învață să vadă prin atingere, sunet, miros. Orele de orientare în spațiu sunt fundamentale. Dar lucrul cel mai important pe care le află elevii aici este faptul că reușita nu ține de intensitatea culorilor, ci de nuanța de încredere din interiorul fiecăruia dintre noi. Niciodată nu o să reușești ceva dacă nu încerci. Cum există și proverbul, încercarea moarte n-are. Totdeauna nu pot să zic că nu mi-a fost frică să încerc ceva, nu pot să zic că nu mi-a fost frică să încep ceva. De fiecare dată am zis, dacă nu încerc, nu o să văd ce se întâmplă. Nu suntem cu nimic diferiți de ceilalți. Putem face aproape toate lucrurile la fel ca cei care văd, chiar și mai bine. Dacă ai voință și ești ambițios și îți propui să faci ceva, reușești. Eu sunt din clasa 1 aici, îmi place. E frumos. E bine că socializezi, te înveți mai multe, ai prieteni. Există copii cu deficiențe de vedere care abandonează școala sau care nu sunt școlarizați? Da, cred că sunt. Pentru că le intră în cap că dacă nu văd, nu pot să fac nimic. Dar nu e așa. Din știința noastră sunt foarte mulți copii nevăzători care stau acasă, ori pentru că părinții nu reușesc să-i convingă, se întâmplă și asta. Avem o fetiță la Țibana de 10 ani, Mădălina, care nu vrea să vină la școală. Și părinții nu o pot convinge pentru că ei spun copilul stabilește dacă vine sau nu la școală. Ori aici ar trebui să-i rog pe părinți să țină minte că în atenția lor este educația copilului, în grija lor, în responsabilitatea lor și ei trebuie să hotărască pentru un copil. La vârsta de 9 ani nu știe copilul ce e bine pentru el. Evident, se simte mult mai bine acasă, în sânul familiei, dar trebuie școlarizat, pentru că privim lucrurile pe distanță lungă, pe viitor. Trebuie copilul să devină independent la un moment dat, să aibă un venit propriu și asta se poate. Și părinții și noi din școală trebuie să ne purtăm cu toții absolut normal. Deci, peste tot se folosește verbul a vedea, chiar dacă persoana cu care vorbim nu vede, te-ai uitat la televizor, ai văzut meciul de fotbal, astea sunt și trebuie să fie expresii uzuale. Vreau să vă spun din acele situații în care copiii au venit la noi mai târziu, nu chiar de la clasa 1. Când ajungeau în școală, mă întrebau,
Doamna profesoară, dar eu am să pot participa la o piesă de teatru sau la un spectacol? Da, normal că poți participa. Pentru că la școala de masă îmi spuneau că tu nu vezi bine, așa că nu te luăm. Aici se simt toți egali. Așa, carterul, mai puțin găbițul. Forma, cum îl așa. La atelierul de FIMO, elevii își dezvoltă abilități pentru a duce o viață independentă. Copiii nu doar modelează, copiii aici pot învăța conceptul de plăcintă. Uite, facem forma plăcintei. Uite, acum tăiem cu cuterul felii. Aici am pe un elev de-al meu, Andrei, care își feliază singur bucata de FIMO. Deci este nevăzător total. Deprindere pe care o va pune ulterior în practică la felierea pâinei. Cuțitul ăsta special? Nu, decorațat? Dați-mi mie. Aici la gastro învățăm pe copii cum să fie independenți. Copiii învață să gătească aici, să facă curățenie prin bucătărie. Astăzi avem elevi de la clasa 10 și fac cartofi piorei cu pulpe de pui la cuptor. Jennifer este voluntar în Asociația Corpul Păcii și lucrează de peste 2 ani cu elevii de la liceul din Târgu Frumos. Experiența din sistemul de învățământ american a făcut-o să pună accentul pe orientarea practică a activităților de aici. Pentru noi, pot să merg eu, să spăl un cartof, să îl curăț, să îl tai și puteți, doamne voastră, să mă urmăriți pașii care am făcut. Dar pentru un elev nevăzător este foarte greu. Nu vede, pur și simplu. Deci trebuie să fie învățat exact cum se procedează, cum se ține cartoful, cum se ține cuțitul, la curățat, la tăiat, ținem cuțit altfel. Deci trebuie să fie învățat pas cu pas. O să vadă în timp că se poate face orice, dacă încearcă, dacă învață. Ingrediente mai întâi. 10 pulpe de pui, 2 kg de cartofi. Atâta timp cât un copil are o asemenea problemă, nu înseamnă că s-a sfârșit totul aici. Deci există, la orice problemă există soluții și ei chiar pot să facă față oricărei probleme. Adriana este în clasa a 10-a și are 10 pe linie. Vede viața cu o claritate perfectă. Faptul că noi folosim un alt sistem de scriere și de citire nu înseamnă că avem anumite limite în a ne informa. Avem acces la atât de multe informații pe cât au și ceilalți copii de la învățământul de masă. Am probleme cu vederea din naștere și nu am văzut niciodată asta ca o problemă. Mie mi s-a părut ceva normal, face parte din viața mea și așa m-am născut, așa sunt, mă accept așa cum sunt și n-am nicio problemă cu asta. Vreau să merg la facultate și sper să am un viitor cât mai frumos. Manualele Braille și dotarea calculatoarelor cu software de sinteză vocală permit accesul liber la informații. Avantajele și riscurile apar deopotrivă. Calculatorul, internetul, tot ceea ce este numit astăzi mai pe scurt informatizare, presupune și riscurile atât de cunoscute, care se reflectă și în viața nevăzătorului. El poate să citească, dar poate să și stea pe internet, să asculte manele toată ziua. Așadar, sunt avantaje și dezavantaje. Depinde de ce îi învățăm pe copii să ia din această tehnologie și cum să preia.
aduce ție muzica? Mi-aduce multă culoare în viață, multă veselie și multă înțelegere cu cei din jur. Ce înseamnă culoare? Culoare pentru unii înseamnă mult, dar pentru noi foarte puțin pentru că nu putem să o vedem. Noi avem culoarea sufletului și haina sufletului este mai dezvoltată decât cea vizuală. Să nu văd nu este un handicap. Este un lucru o durere care Dumnezeu ne-a pus-o la încercare și noi trebuie să trecem peste ea. Și îmi fac încredere singură. Când am venit aici, obișnuită cu tot ce am văzut colectiv de la școala de masă, mi s-a părut că acești copii sunt prea lipicioși față de profesor. Când ieșeam din clasă, mă conduceau până la cancelarie, aveau tot timpul întrebări pentru mine. Nu știam dacă din partea copiilor față de mine este o lipsă de respect sau eu nu înțeleg despre ce e vorba. După 3-4 luni după ce am stat aici, mi-am dat seama că ei au mare nevoie de afectivitate, că au nevoie să vorbească cu mine altceva decât matematică și pauza aceea era foarte importantă. Am observat în timp că noi avem foarte multe lucruri de învățat de la ei. Avem mai puțină, o deprindere de observare a mediului înconjurător. Mi se pune întrebarea din ce este făcut trotuarul din fața școlii. Și mă uit, nu știu să răspund. Mă duc să îl privesc și vin și spun, este din mozaic. Pentru că mie mi-a sunat așa, nu sună ca acela de pavele sau... Deci sunt întrebări pe care noi nu ni le punem în mod normal, nu simțim mediul ca ei. Și atunci avem foarte multe de învățat. Ce-ar fi dacă, măcar pentru câteva minute, am încercat să înțelegem o lume în care nuanțele fac diferența? Am deschide mai bine ochii și am vedea mai clar lumina din noi.